Așa, Hristos a înviat oameni buni. Adevărat că învia câinile să trăiești. Bă, fraților, bă, cum petrecurați, bă, petrecurați frumos? Așa, petrecuți frumos de pași. Și noi, și noi, să știți, frumos tare de tot. Că venim în vizită vecinii, musafiri mulți, toate neamurile, și din partea mea și din partea muierii. Fumpătătura plină, petrecurăm frumos tare. Numai că acum fost 2 zile, bă, frate, mă pomenesc cu vorul meu Ciontu, care vine la mine și zice, bă, nană, bă, bă, gata, petrecurăm Paștele acum, azi ne punem serios pe treabă. Mă, nărădule, zic, ce treabă, mă, că zic, terminarea, în via o terminare de săpat de săptămâna trecută, dinainte de Paști. Lasă via, zice, lasă via, că vin alegerile. Așa și zic eu. Bă, zice, cum așa și vin alegerile, zice, trebuie să ne pregătim, zice, ne trebuie și nouă, zice, musai, ne trebuie o culoare politică, ne trebuie un semn electoral, un imn de asta de campanie electorală, zice, ne trebuie atâtea lucruri, zice, ne punem repede pe treabă, mă, nana, mă, zice, ce facem, mă, ne facem de pomina lumii, bă, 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 băiete, bă, stai, bă, iau, mă, mai ușor, bă, noi iau de fel ușor, zice, nu văzuși la televizor că la Congresul Maghiarinii să luă decizia ca în 20 de ani limba maghiară să fie limba noastră națională? Mă, nărodule, mă, zic, stai mă la un loc, păi zic, ce tu crezi că ei mai stau la putere încă 20 de ani să facă ei ce vor? Și chiar dacă ar fi așa, chiar dacă ar fi așa, Ungaria e plină de olteni. Nu ne rămâne decât să le trimitem vorbă, da! Stai să vă spun, mă, nărodule, zic, le trimitem vorbă oltenilor din Ungaria să ceară și ei acolo, ca limba lor națională, să fie oltenească a noastră, știi? Și eu de așa o facem pe din 20 de ani, să vedem, le convine asta, le convine? Mă, nană, zice, bine, hai că știi că ăștia o scoatem noi la cap, că ce în 20 de ani ne hotărâm noi până la urmă ce e de făcut cu ei. Dar zice, musai, ne trebuie un semn electoral, musai, ne trebuie o culoare politică. Bine, mă, băiete, dacă zici tu așa, așa că ne apucăm, mă, frate, de te-ai seama care dreptate ne rodul, știi? Ne apucăm să căutăm culoarea politică, știi? O luăm întâi cu steag, ne gândim la steag întâi, dar nu o scoatem la cap. Nu, că ne deterăm seama repede că roșu e dat, galbin și albastru, ce să mai vorbesc, înțelegeți voi? Așa că până la urmă începem să facem slalom prin tot curcubeu, știi? O luăm slalom prin tot curcubeu. Ne gândim la alb. Nu, că e dat și ăsta dinpreună cu albastru, luară unicică, știi? Nu e bun, nu e bun albul. Negru nu e bun, că e... Negru se poartă la mort, ce să mai, nu e bun, nu e bun, nu e bun. Pe urmă ne gândim, mă, zic, ia să vezi tu, ia să vezi, până la urmă, zic, hai să luăm portocaliu. Nu, mă, nană, zice, portocaliu aduce ghinion. Nu e bun portocaliu, nu e bun portocaliu. Bine, mă, zic, atunci să știi că a mai frumoasă culoare e verde, mă. Verde, mă, că e acum primăvara, înverzește tot, înverzește pomii, înverzește iarba. Nu, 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 nu. Să n-aud, zice, vorul meu Ciontu. Să n-aud de verde, păi zice, păi ce nu văzut că zice și portocaliu să înverze? Ce vorbă e asta, mă, zic, cum adică să înverzi portocaliu? Mă, nană, zice, portocaliu să înverzi acum primăvara. Auzi eu că se transformă portocaliu în verde. Mă, băiete, zic, lasă-mă că zic, dacă se transformă portocaliu în verde, înseamnă că e un verde pal, așa, știi? E un verde pălit, înțelegi tu, nu e bun. Noi punem un verde crud, mă, cam ca la praz, așa, știi, cam ca la praz. Un verde crud, să ne știe omul, să ne ține minte. Dar auzi, nană, zice, așa, cu culoarea o rezolvăm. Dar zice, ce-i facem, zice, cu semnul electoral? Că eu mă gândi acum, dacă tot trecut să dusă Paștele, zice, mă gândi să punem ca semn electoral mielul. Nu, mă, zic, nu e bine, mă. Lasă-mă să ia alt mielul. Noi luăm prazul. Prazul, mă, că dacă tot făcurăm oltenii în Praz Corporation și ne mearsă bine, ne cunoaște lumea acum, îl mai bun semn pentru noi, pentru partidul ciumpalacilor din România, e praz. Mă, fraților, și cum ședeam noi? Cum ședeam noi și ne socoteam, ne tocmeam acolo, cum să fie? Mai bine mă pomenesc cu muierea, că vine și ce faceți acest, nu vă mai bateți capul atâta. Vă stoarceți mintea, zice, atâta pentru primărie. Zice, îl mai bine acum nu e să fii primar, îl mai bine acum e să fii parlamentar, senator sau deputat. Voi acolo, zice, să vă duceți, nu la primărie. Eu te zic la ea, zic, dar ce fă, de unde-ți veni asta, zic, de unde-ți veni, de unde știi tu asta? Păi zice, văzui eu la pleaznă, că zice, acum, zice, dacă ești deputat, poți să fii și închis în pușcărie, că tot primești de afa acasă. Tot primești de afa acasă, zice, ea, poți să fii și închis în pușcărie. Fă, zic, tu ești năroadă, zice, da, zice, voi acolo să vă duceți. Acolo e de noi. Păi, dar zice, păi zice, de-aia, zice, dacă cumva de vi se întâmplă vouă ceva, zice, noi femeile primim de afa acasă, zice, e foarte bine, că zice, nu se poate altfel. Nu se poate altfel, că zice, așa scrie la statut. Așa însă muierea că văzuia la pleasmă că scrie la statut. Vine fără roadă, zic, dar nu zice la statut acolo și despre fomei, despre fomei nu zice nimic. Ba da, zice că noi să stăm acasă și să primim leafa oamenilor noștri oriunde ar fi ei. Mă uită-i la ea, mă zic că asta e năroadă, mă auzi să primească leafa, vreau meu Ciontu să-i cu gura. Auzi, zice, dar dacă toți vrei leafă, nu mai bine te apuci aici, zice, să dai o mână de ajutor la partid cu un imn de ăsta electoral? De-aia zice, păi ce imn, care imn, că zice, îl mai bun imn electoral pe care l-auzi eu fă odată, fă ăla, zice, de-l făcut omul meu, pune Iulică fotograful, filmarea ei împreună.
Ai fă, zic, nu fi năroadă, zic, nu mă mai peria atâta. Păi zic, ce ăla e imn, ce eu mă pricep la imnul. L-am făcut așa, ca pentru noi, mai mult pentru noi, așa. Zice ea, păi dar ce, tu crezi că toți politicienii ăștia care se bagă în seamă și zic și de una și de alta la televizor, ei știu ceva? Nu, dar zice, își dau și ei cu părerea așa ca opinia publică și vine leafa, vine leafa, vine leafa, vine. Ia uite bă la ea, zic, vine leafa, auzi la ea, zic. Și de te-ai seama, mă, oameni buni? Îmi detei seama care e dreptate în roada. Păi dacă noi cu imnul ăsta, noi ajungem nu numai la Parlamentul ăsta al nostru aici, noi ajungem și la Parlamentul European. Păi da, că al nostru este imn ecologic. Ia ascultați aici ce vă spun eu. Meștere, maestre, ia ține-mă și pe mine, ține-mă de la spate, fii atent aici. Lume de votez cu prazul, măi mă, o să treacă tot năgazul. Vrei să scap de corvez și pe ei să-mi mai vezi. Vino aici să mă votez. Eu te mai ziceai, auzea, auzea, auzea. Eu te mai ziceai, auzea, auzea. Că așa e ciumpalacu, măi, măi. Muncește până-l ia dracu, până-i cântă pic-palacu. Eu te mai ziceai, eu te mai ziceai. Iauzea, auzea, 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 auzea. Hei, auzea, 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 auzea. Ori de pic, ori de nu pică, măi, măi. Voi votați cu Tudorică. Lumea ăsta ne e leacu. Să votăm cu ciumpalacu, să votăm cu ciumpalacu. Eu te mai cișa, iauzea, auzea, auzea. Iauzea, auzea, auzea, eu te mai cișa. Acum vă las până săptămâna viitoare, când ne vedem iar. Și nu uitați, fraților, votați prazul ciumpalacului. Să rămână nașe, sănătate!